Cum sezonul 2022 s-a terminat, cred că este timpul să facem un clasament al celor mai buni 5 piloți de anul acesta. Pentru acest top nu am luat în considerare doar numărul de puncte adunate, ci și performanța lor în 2022 raportată la mașina pe care au avut-o la dispoziție. Așadar, să începem! Locul 5, Fernando Alonso. Dublul campion mondial a demonstrat tuturor în acest sezon că vârsta nu îi afectează deloc performanțele pe circuit. Din contră, în ciuda celor 7 curse în care a fost nevoit să abandoneze din cauza problemelor de fiabilitate, pe care Ocon nu prea le-a avut, Alonso a reușit să își învingă colegul de echipă în calificări, fiind în medie mai rapid cu aproape 20, iar în curse francezul a reușit să ia mai multe puncte, având doar 2 abandonuri mecanice în acest sezon. Acest lucru face ca diferența finală de doar 11 puncte în favoarea lui Ocon să nu fie conformă cu realitatea, Fernando fiind clar pilotul mai bun în decursul sezonului. Lucrurile care au șters puțin din imaginea bună a sezonului său au fost momentele din finalul anului, când frustrarea l-a făcut să ia decizii nefericite, cum ar fi de exemplu incidentul cu Ocon din Brazilia, când i-a ciupit roata spate fără să fie forțat în niciun fel. Locul 4, Lewis Hamilton. Septuplul campion mondial a avut un sezon oscilant. Spre deosebire de colegul său, Hamilton a început anul extrem de rău datorită faptului că acesta s-a oferit să experimenteze tot felul de lucruri pe mașina sa care i-au afectat performanța. În primele 7 curse acesta a terminat în medie pe poziția 7-a, iar în restul curselor după ce upgrade-urile mașinii Mercedes au ieșit din zona experimentală, britanicul a terminat în medie pe poziția 3,5. Când vine vorba de lupta cu colegul său de echipă, Lewis în calificări a terminat în fața lui Russell de 13 ori. În regim de cursă, scorul este de 12-10 în favoarea lui Russell, dar dacă este să luăm în calcul primele 7 curse și faptul că Hamilton a avut un abandon în plus, felul în care acesta a reușit să revină și să arate că încă este pilotul mai rapid și mai complet este absolut remarcabil. Locul 3, Lando Norris. Mașina McLaren a fost foarte imprevizibilă și greu de pilotat în 2022. Cu toate acestea, Lando a reușit să termine campionatul pe poziția 7-a, fiind singurul pilot din afara celor 3 mari echipe, Ferrari, Mercedes și Red Bull, care a reușit să obțină un podium. Poziția a 7-a pare să fi fost maximul ce putea fi scos din mașină, aceasta fiind și poziția pe care a terminat cel mai des în 2022, de 6 ori. Despre duelul cu colegul de echipă Daniel Ricciardo nici nu cred că trebuie să mai vorbim. Norris l-a distrus din nou pe australian în 2022. Scorul în calificări între cei doi este de 20-2 în favoarea britanicului, acesta fiind în medie mai rapid cu 40. În curse a fost cam aceeași situație, scorul fiind de 14-5 pentru Lando. Per ansamblu, Lando a avut un sezon excelent, dată fiind mașina pe care a avut-o la dispoziție, care nu îi se pliază deloc pe stilul său de pilotat. Locul 2, Charles Leclerc. Sezonul 2022 a fost un rollercoaster emoțional pentru monegasc. După primele curse ale sezonului, mulți fani credeau că Charles va deveni campion mondial, obținând 2 victorii în primele 3 etape. Totuși, din cauza problemelor mașinii Ferrari, greșelilor strategice și uneori personale, Leclerc a reușit să termine doar pe locul 2 campionatul. Demnă de menționat este rata de convertire a polurilor în victorii, acesta reușind să câștige doar 2 curse din 9 plecări din pol. Monegascul l-a învins clar pe colegul său Carlos Sainz în calificări cu scorul de 15-7. În curse situația a fost puțin mai strânsă, Leclerc terminând în fața colegului său în 11 ocazii față de cele 8 ale lui Carlos. Chiar dacă spre finalul sezonului Charles a fost aproape să termine chiar pe locul 3 campionatul, cred că per total a scos maximul din acea mașină, a fost pilotul mai rapid și mai constant al Ferrari și își merită locul 2 în acest top. Locul 1, Max Verstappen. Nu cred că este nicio surpriză. Olandezul a dominat total sezonul și și-a distrus competiția. Cele 15 victorii care reprezintă în sine un nou record au venit fie din pole, fie de pe 14, cum a fost cazul la Spa, sau de pe 10 ca la Hungaroring sau chiar de pe 7 ca la Monza. Duelul cu colegul său de echipă, Sergio Perez, a fost similar cu cel dintre Lando și Ricciardo. Scorul în calificări este de 18-4 pentru Max, iar în curse de 16-4, acesta fiind de departe pilotul numărul 1 al echipei. Recent am făcut un video despre incidentul dintre cei doi din Brazilia, găsiți linkul în descriere. Au fost și momente când Verstappen a făcut mici greșeli, cum ar fi accidentul cu Hamilton din Brazilia, dar nu cred că cineva îi poate nega în vreun fel sezonul excepțional. Și acesta a fost top 5 piloți ai sezonului 2022. Dacă v-a plăcut, vă rog dați un like acestui video și scrieți-mi în comentarii care credeți voi că au fost cei mai buni 5 piloți ai sezonului.